ziua, dragi telespectatori! Ne aflăm în Comuna Maia, un nume foarte frumos, o localitate frumoasă din județul Ialomița, în apropierea județului Ilfov, mai exact în partea apropiată comunelor Moara Vlăsiei, Nuci, Gruiu, Fierbinți Târg din Ialomița și Urziceni. Este, așa cum vă ziceam, o comună frumoasă care beneficiază de binecuvântările naturii, are un lac deosebit, are agricultură, pomicultură. Domnul primar se numește Zanfir Marian. O să ne spună mai multe. Da. Salut pe dumneavoastră și telespectatorii dumneavoastră. Pe lângă darurile de la Dumnezeu, darurile naturii, avem și o pădure care se caracterizează și printr-un izvor de apă foarte bună de băut și bineînțeles, cu vestigiile istorice, cu rămășițele conacului Catargii, ca și istorie și ca să menținem mereu în gândul nostru și în actualitate, avem o anexă a Muzeului Județean Ialomița, aici la Maia, unde este și mormântul primului prim-ministru al României, Barbu Catargiu. Sunt acolo și chiar hainele păstrate așa cum au fost în momentul în care a fost asasinat. O să vă invit să vedem împreună și această secție a Muzeului Județean Ialomița. Bună ziua, mă numesc Florian Cristache, sunt conservator în cadrul Muzeului Județean Ialomița, secția Maia Catargii. Aici avem piatra funerară pusă de Cuza și de guvern în amintirea lui Barbu Catargiu. Sus avem blazonul familiei cu deviza totul pentru patrie, nimic pentru noi. Și aici o parte din discursul care l-a avut în ziua în care a fost asasinat. Deci în ziua aceea el a ținut un discurs în Parlament, la ieșirea din Parlament care se afla în dealul Mitropoliei. Trăsura dânsului nu a fost trasă, nu era acolo, a fost nevoit să urce în trăsura prefectului de București în perioada aceea și când a trecut pe sub clopotnița din dealul Mitropoliei a fost împușcat de aproape pentru că avea părul ars. Aici ne aflăm în secția Muzeului Județean Ialomița, a fost înființată în 1996, pe o colecție particulară a preotului Alexandru Marinescu, care a fost preot paroh între 1937 și 1996. Deci tot ce se află aici, încă o casă, a fost o colecție particulară. Aici avem icoane ferecate, sunt icoane care sunt îmbrăcate în argint. Argintul ăsta se numește ferecătură, sunt icoane de lemn pictate, o tavă sau sinie care aparține familiei Catargii, costume preoțești, candele și cădelnițe, astea sunt din argint, lucrate manual. Cruce de catapeteazmă de la 1779, chivoturi, sunt vaste obiecte de cult, crucifixuri cu unii, fotire și sfeșnice. Aici avem antemise, valoarea lor, de exemplu, piesa aceasta este vechimea de la 1874, pe mătase chinezească, se dăruiește unei biserici de o înaltă față bisericească cu ocazia sfințirii sau resfințirii. Valoarea, în afară de vechime, este dată și uitați aici în pernuța asta, are o bucată de moaștele unui sfânt și cu el se păstrează în altar pe Sfânta Masă, cu el preotul poate să țină slujba oriunde, fără antemin nu se poate ține slujba. Aici așa avem un sipet, o ladă din lemn de nuc, icoane praznicale, 1779, o sfită din fir de aur, un acoperământ pe care stăteau hainele lui Barbu Catargiu, care sunt aici. Deci astea sunt hainele lui Barbu Catargiu din 8 iunie 1862, în care a fost îmbrăcat și asasinat. Spuneți-ne câteva cuvinte despre dumneavoastră. Sunteți la al doilea mandat ca primar în Maia și spuneți-ne câteva cuvinte despre cine sunteți dumneavoastră. Carieră, viață de familie, adică înainte să fi fost primar, cu siguranță
ați făcut ceva în viață, trebuie să vă fie afirmat într-un anumit domeniu. Sunt născut în localitate, sunt fiu de agricultor, dar și de ceferist, ca să spun așa, tata a fost ceferist. Am învățat școala generală, după aia m-am înscris la un liceu tehnic din Urziceni. Acolo am urmat prima treaptă a liceului și după aia o școală profesională de electrotehnică. M-am calificat în meseria de electrician, am lucrat pe șantier, pe blocuri de locuințe, am lucrat într-o fabrică, în industrie și cea mai mare parte din activitatea mea ca electrician a fost ca electrician de vagoane la revizia de vagoane București-Basarab, unde am lucrat până aproximativ în anul 1996, când m-am retras în comuna natală, m-am ocupat de legumicultură. Eu și cu familia am lucrat în jur de 2 hectare de legume până în anul 2012. Vi s-a închis o ușă și vi s-a deschis o portă. Da, într-un fel așa. Eu aveam colegi de muncă la CFR acolo, foarte mulți cetățeni din Comuna Maia. M-au cunoscut acolo ca pe un om care îmi vedeam de treaba mea. Am avut și o funcție în sindicat, am avut și o funcție de conducere ca și șef de echipă pe partea electrică într-o tură, cu vreo 30-35 de oameni în subordine, și oamenii au venit și mi-au propus: dom'le, dar de ce nu intri și tu aici în administrația locală să vezi? Dom'le, mi s-a părut atractiv, am intrat în administrația locală, m-am înscris pe o listă de consilieri la un candidat de primar și am fost consilier supleant, adică nu eram în consiliu să votez, am învățat perioada aia de 4 ani, consilier în funcție, eram cu comuna Rădulești, era comuna Brazi. Localitatea noastră Maia, unde ne aflăm acum, s-a desprins din comuna Brazi, în 2004. Din comuna Brazi, dar a fost comună de sine stătătoare înainte, după aceea s-au comasat localitățile. Și a reluat istoria. Reluat istoria în 2004. În 2004, din funcția de consilier local la comuna Brazi, am fost desemnat primar interimar la comuna Maia. Deci, odată cu înființarea comunei, atunci eu am fost desemnat de prefectul în funcție atunci, de Marian Bălan, primar interimar la comuna Maia. Nu am candidat în 2004 pentru funcția de primar pentru că m-am considerat nepregătit la momentul ăla, dar pentru funcția de viceprimar am acceptat-o cu drag, m-am simțit pregătit să fac administrație în funcția de viceprimar. Domnule primar Zamfir, m-a impresionat în mod plăcut acest spațiu amenajat copiilor. Este un spațiu de joacă mai micuț de cel pe care îl avem la nivel de localitate. Am primit o sponsorizare tot de la Fundația World Vision pentru aceste băncuțe leagăne și ce mai avem noi aici, o măsuță de șah. Acum nu este prea îngrijit, că știți, conform... Da, e după ploi acum. Nu, dar conform stării de urgență, da, stării de alertă, locurile de joacă sunt închise și le-am lăsat un pic mai așa. E lângă biserică, când ies de la biserică. De la biserică și au și copii, că merg și cu copii, mai stau aici un pic. Cine așteaptă la stomatolog cu copilul mai poate să mai stea un pic prin... Și aici a fost un dispensar vechi, l-am demolat și am zis: haide să facem aici un spațiu de joacă pentru copii. Ei se bucură foarte mult. Copilor, după cum știți și telespectatorii și noi, avem copii, le place să petreacă timpul jucându-se. Ne aflăm și lângă un cabinet medical individual. Vorbiți-ne puțin despre serviciile medicale din localitate. Din fericire pentru noi, locuitori ai Comunei Maia, avem un cabinet medical cu servicii medicale 7 zile din 7, ca să spun așa. De luni până vineri medicul este aici și restul în weekend avem 2 asistente care asigură toate serviciile de urgență sau, mă rog eu, alte documentații. Este un dispensar care este construit acum 10 ani,
avem o sumă alocată de la Ministerul Dezvoltării pentru o renovare, însemnând o extindere și o reabilitare a sistemului de protecție al zidurilor, sistemul de izolare și a sistemului de încălzire. Aici este o deficiență și face față acest cabinet individual de locuitorilor din Maia? Este singurul? Trebuie să specificăm că localitatea... Singurul și avem 1640 de locuitori. Da. Este o localitate, o comună cu un singur sat. Și avem aici, în incinta acestui dispensar, și un cabinet de stomatologie. Am reușit să cumpărăm, în primul mandat, am cumpărat un scaun, să fie un scaun de stomatologie ca să fie al nostru, ca să putem să atragem un medic stomatolog, altfel nu venea, că era o investiție prea mare, și vine 2-3 zile pe săptămână și tratează locuitorii din Comuna Maia. Dumneavoastră, când ați reușit să câștigați mandatul de primar, ați avut o strategie, ați avut niște puncte? Normal că am avut o strategie și mi-am făcut și un plan de dezvoltare, ca să spun așa. Am venit după 2 mandate de viceprimar, deci eram... Cunoșteați realitatea din comună. Știam ce trebuie făcut. Domnule primar, observăm aici niște solarii. Este una dintre gospodările care mai se ocupă cu producerea legumelor în Comuna Maia. Este aici o familie de tineri, familiști, care se ocupă foarte bine și dacă tot am ajuns aici și să filmăm la el este unul dintre norocoși care reușește să ducă marfa, legumele din Maia, în lanțul de magazine. Uitați că sunt și exemple fericite. Beneficiază și de măsurile guvernului, de programul de susținere pe programul Tomata. Da, este arhicunoscut acel program prin Ministerul Agriculturii. Ministrul Daia, din câte mi-aduc aminte la Da, a fost inițiat și văd că a fost preluat și de acest guvern, foarte bine a făcut. Da, funcționează în toate județele, am observat și eu. Ce se întâmplă acum în activitatea noastră la primărie? În activitatea mea, acum... Sunteți la al 2-lea mandat, așa? La al 2-lea mandat. Spre deosebire de primul mandat, când a mers foarte bine și am avut majoritatea în Consiliu, acum așa s-a întâmplat la alegerile din 2016, când am fost ales primar, dar cu voturi mai multe, cu 100 și ceva de voturi mai multe decât Consiliul Local. Fac parte din formațiunea politică PSD, dar din păcate n-am putut să fie în funcție, să am în funcție decât 4 consilieri locali din 11 consilieri legali pentru numărul de locuitori pe care îl are Comuna Maia. Ce ați reușit să realizați în primul mandat, unde înțeleg că ați avut totuși majoritatea în Consiliul Local? În primul mandat am reușit în primul rând să reiau un proiect abandonat de fostul primar, un proiect început în 2006, la care s-a lucrat până în 2011. Am continuat lucrările, am făcut o expertiză destul de amplă. Proiectul viza ce anume? Alimentare cu apă și canalizare în Comuna Maia. Foarte important. Handicapul acestui proiect a fost că nu a fost proiectat și cu stație de epurare, și așa a trebuit să-l duc până la capăt. Am găsit înțelegere la Ministerul Dezvoltării prin PNDL 1, mi s-a finanțat restul de executat în urma expertizei și am reușit de la începutul anului 2016 să pun în funcțiune rețeaua de distribuție de apă, care merge și în prezent. Eu vă mulțumesc mult pentru detalii. E important că ați realizat un proiect pe teritoriul Comunei Maia. O comună, așa cum ziceam, nu se află departe de București, sunt localități poate învecinate București și chiar zone din București care nu au canalizare. Vă felicit, cu toate că venea proiectul de la celălalt primar, dumneavoastră l-ați reînviat, să zic, proiectul și este un lucru bun pentru că nu ați ținut cont că vine din altă parte și eventual lumea consideră că n-ar fi proiectul dumneavoastră, ați vrut să-l implementați. Vina,
am făcut o expertiză pur tehnică, nu una juridică, ca să putem să mergem mai departe în folosul cetățenilor. Înainte să politizăm, trebuie trebuie să facem lucruri de specialitate, proiecte, să scriem, să facem activități. În afară de asta m-am axat un pic pe școala din localitate. Acolo am construit un teren sintetic de sport. Nu era un teren. Apropo de asta, am văzut că Starbucks, firma, a făcut un proiect de reamenajare a școlii, v-au sponsorizat aici. Da. Școala, din punct de vedere financiar și juridic, este separat. Deci avem o școală în localitate, chiar dacă este sub numărul de copii legal, funcționează cu personalitate juridică, cu aprobarea Consiliului Local. În fiecare an aprobăm acest lucru și îi finanțăm în afară de ce primesc ei. Și în acest an au primit 66.000 pe numărul de lei, pe numărul de copil, și am mai pus și noi, am făcut... Arată bine acum școala în actualitate? Da, arată foarte bine, ne-a ajutat foarte mult donația sau sponsorizarea de la Starbucks. A venit atunci și voluntari și cu voluntarii din localitate, deci nu s-a putut lucra cu o societate și atunci s-a lucrat cu... Deci a fost o acțiune civică la care au participat și cetățenii comunei și angajații primării. Ne-a dat un exemplu ca să putem să revenim la voluntariat. Spuneți-ne de proiectele dumneavoastră. Deci vă ziceați dumneavoastră de un teren de... Am reușit să accesez fonduri tot prin Ministerul Dezvoltării. Am construit un teren de sport sintetic care este în curtea școlii și este spre folosința exclusivă a elevilor. Am construit atunci o sală de clasă, că trebuia să se introdusese în clasa pregătitoare și nu aveam un spațiu pentru grupa asta. Am construit o sală de clasă, am reparat acoperișul, am făcut un gard frumos în fața școlii, că necesita o reparație, și am făcut capitală. Și într-al doilea mandat, cum ați continuat? Să vorbim de proiecte. Avem semnat un contract de finanțare cu PNDL, cu Ministerul Dezvoltării prin PNDL 2 pentru 4 km de asfalt în localitate, cu o valoare de 5 milioane de lei rotunjit, așa, inclus TVA inclus. Avem o extindere de alimentare cu apă la proiectul finalizat de 9 km în mandatul precedent. Avem o extindere de încă 8 km acum și acoperim 100% localitatea din punct de vedere al alimentării cu apă. Se lucrează, are o valoare de 2.700.000 de lei. Avem un proiect pentru reabilitarea dispensarului cu o valoare mai mică de 300.000 de lei, însemnând o extindere, o instalație de încălzire, ceva de genul ăsta. Așa, și mai avem un proiect finanțat, contract de finanțare. Astăzi sau mâine o să semnez și contractul de lucrări pentru eficientizarea, modernizarea iluminatului public din localitate, însemnând montarea unui număr de 450 de lămpi cu LED, cu iluminat cu LED, economic. Este un proiect la nivel național, că am văzut în mai multe localități. Nu am accesat proiectul pe Ministerul Mediului, am accesat proiectul pe o linie de finanțare deschisă de Consiliul Județean Ialomița printr-o asociație de dezvoltare intercomunitară. Sunteți împreună cu câteva localități, bănuiesc din vecinătate. Cu toate localitățile din județul Ialomița. Din punct de vedere geografic avem o asociație de tip GAL, de grup de acțiune locală. Și acolo suntem localitățile din vestul județului, prin care am finanțat un proiect și am achiziționat un bul de excavator pentru serviciul local de situații de urgență, pentru dezepezire, pentru decolmatat șanțuri, pentru diferite lucrări la carosabil, adică mai astupăm niște gropi, ne este de folos utilajul acesta, mai ales că nu ne-a costat nimic din bugetul local. Sunt
bucuros să constat că în localitatea Maia, de aici din Ialomița, în vecinătatea județului Ilfov, beneficiem de apă curentă la poarta oamenilor. Avem analize, suntem într-un program de monitorizare cu Direcția de Sănătate Publică Ialomița. Ultimele analize le-am și postat pe Facebook să fim cât mai mult transparenți, să știe toată lumea. Este o apă foarte bună, corespunde. Avem un proiect gata pentru o stație de filtrare, de deferizare, de manganizare și așteptăm o linie de finanțare. Cum se deschide o linie de finanțare, cum îl ducem acolo și îl propunem spre finanțare. Da. Și canalizarea, ne aflăm pe canalul colector, mai avem un rest de executat de 10%, să spun așa, din acest proiect. Mai rău este că nu avem o stație de epurare, dar am înțeles că se va deschide imediat, ori pe PNDL 3, ori pe Fondul de Mediu, o linie de finanțare pentru finanțarea acestor proiecte de această natură și zic eu în viitor apropiat, poate în mandatul următor, cu voința cetățenilor din localitate, mult succes! În sfârșit și pe acest proiect. Spuneați dumneavoastră că nu s-a asfaltat strada pentru că ați avut o problemă, ați organizat licitația, nu s-a prezentat niciun licitator și când s-a prezentat nu s-a ținut de treabă. Ne aflăm pe una dintre străzile care este inclusă în programul, în proiectul de asfaltare, în cei 4 km de asfaltare, dar nu am reușit să punem în aplicare acest proiect, deși avem contract de finanțare. Am avut un proiect care avea inclus și accesul la proprietăți. Constructorilor s-a părut un proiect subevaluat și n-au venit prima dată la licitație. Am scos accesul la proprietăți, am ridicat din nou în platforma electronică de SEAP, în SICAP, dar am ratat această licitație datorită necunoașterii, ca să spun așa, a legislației foarte bine de către angajatul meu, care a fost președinte Comisiei de Evaluare a Licitațiilor și a calificat o firmă, din păcate, care era și în insolvență, nu avea nici utilaje, nu știu de ce nu i-a fi cerut clarificări. Și vedeți dumneavoastră că am semnat contractul de anul trecut din luna august și vedeți, acum stăm și acum cu piatră, cu drumul ăsta neasfaltat. Sunt soluții să se rezolve curând? Cred că în luna aceasta terminăm. Cu toate că ne-am confruntat cu această pandemie, această izolare, stagnare, din toate punctele de vedere, totuși activitatea economică și activitatea noastră fiecăruia trebuie să reintre normal. Sperăm să ne ferească Dumnezeu de probleme, să ne ferim și să ne continuăm viața. Mai trebuie să ne uităm și în sus. Da, cu siguranță. Ce rol a jucat în viața dumneavoastră, nu știu, sunteți un om credincios, apropo de asta? Creștin ortodox. Da. Mergeți la biserică, duminica? Nu duminica de duminică, da, merg la sărbătorile mai mari. Cu ce valori ați plecat dumneavoastră în viață înainte să, așa cum spuneam, înainte să fiți primar, ați fost electrician? Mă caracterizează o creștere bună, cu cei 7 ani de acasă, bine, o educație bună și o ambiție de a face lucruri interesante, adică pe unde trec să rămână ceva. Să nu pierdeți timpul, să considerați că de felul meu nu pierd timpul. Înțeleg că pe unde ați trecut dumneavoastră s-a văzut munca. Așa o traduc. Da, și în gospodăria mea s-a văzut munca. Eram unul dintre cei care făceau legumicultură și o făceau așa cum scrie la carte. Și în administrație mă gândesc dacă am rezistat 2 mandate de viceprimar, 2 mandate de primar, cu voința populației, repet, poate și al 3-lea, da. Eu cred că se vede ceva, ceva. Cum sunt cetățenii din localitate? Cum îi caracterizați? Cetățenii sunt oameni simpli, oameni muncitori, nu sunt oameni controversați. Bine, pădure fără uscături nu, avem și o opoziție care trebuie să fie, dar în general sunt oameni cu care putem să ne înțelegem și au dat dovadă și de răbdare, ca să spun așa, în problema. Sunt la curent cu activitatea dumneavoastră? Informați periodic? Sunt la fiecare buget anual, fac o dezbatere publică și invit
eu invit pe toți cetățenii, nu vin toți, dar vin cei mai reprezentativi și vectorii de opinie, ei vin și duc mai departe informațiile pe care le asimilează acolo, în dezbaterea publică. Spuneți-mi, de gaz s-ar pune problema aici, ar fi posibil, aveți? Se discută de alimentarea cu gaze naturale a localităților din județul Ialomița, se discută intens la nivelul Consiliului Județean și am înțeles de la domnul președinte al Consiliului Județean Moraru că se va ocupa tot prin Asociația de Dezvoltare Intercomunitară de dezvoltarea rețelei de aducțiune și rețele de distribuție din localități. Nu avem bătut în cuie acum un proiect sau un studiu de fezabilitate la nivelul localității Maia, dar se preconizează că în viitorul apropiat, un an, doi, se va face o stație de reglare, măsurare de transgaz montată undeva între comuna Fierbin și comuna Dridu, cu alimentare din magistrala de la Movilița, Sinești, pe acolo pe undeva, și de acolo noi să ne facem distribuție în localități, să ne racordăm acolo. Viitor apropiat, să zic. E bine că președintele Consiliului Județean, domnul Moraru, a fost primar și are o experiență acumulată, să zicem. De la primar a trecut mai sus, într-un fel, să zicem, și cred că experiența dânsului ca și primar l-a ajutat să fie un președinte mai bun și, uitați cum ziceți dumneavoastră, să genereze de asemenea proiecte despre care vorbim și noi. Pe care le-am avut la diferite întâlniri, am înțeles că a avut absorbție de fonduri europene la cea mai mare sumă din regiunea noastră, din Sub-Muntenia, județul Ialomița, vorbim de județul Ialomița. Și s-a reflectat în infrastructura rutieră, unde s-au făcut foarte mulți kilometri de drum modernizat, drumuri județene. Da, mă bucur că s-au făcut aceste investiții, astea ajută toate la calitatea vieții, sporirea calității vieții a cetățeanului. Județul Ialomița este, poate pentru cine nu cunoaște, cumva poate se consideră că ar fi sărăcăcios, mai sărac poate, pentru că este preponderent agricol, dar are un potențial deosebit, cred. Și agricultura revine în forță în perioada asta, importanța ei este crucială, să zicem. Mi-ar fi plăcut să vorbim de legumicultura din bazinul legumicol Maia, Dridu, Fierbinți. Vă rog. Din păcate nu pot să mai vorbesc cu aceeași putere, să zic așa, cu aceeași dăruire, pentru că dacă ne rezumăm doar la localitatea Maia, când înainte de, să zic, de 2008, atunci a fost 500-600 de hectare de legume plantate în câmp, cultivate în câmp, deschis, și acum am ajuns la 20-30 de hectare. S-a întâmplat ceva în lanțul ăsta, că lanțul din... Vechea problemă, că intermediarii sporesc preț. Noi nu am reușit să ne asociem aici în localitate. Să faceți, producătorii să vă asociați, să faceți o asociație prin care să ducem legumele produse la Maia în supermarketuri. Am participat de multe ori la conferințe naționale, județene, pe tema asta cu legumicultura. N-am reușit, a încercat cineva din localitate, a încercat să își ghebeze o asociație legumicolă și n-a mers, n-a mers. Oamenii sunt reticenți. Vorbeam într-un interviu la alt post de televiziune zilele trecute că părerea mea atunci, la momentul ăla, trebuia să intervină statul. Dacă intervenea statul și... Să impună o lege în sensul... Nu, domne, să impună o lege, să facă, nu știu, un guvern... Program, ceva... Nu, să facă niște depozite în marele bazine legumicole, să fie de stat, să facă niște magazine, au încercat niște magazine din astea economice prin București, a fost cu niște sectoare. Da, economat. Ar fi economat. Ar fi trebuit să dea un exemplu.
Adică oamenii pe timpul CAP-ului munceau, domne, și făceam export de legume de aici, de la Maia. Încărcam vagoane la fierbinți. Ne-a lăsat un pic, s-a dat pământul la oameni, oamenii l-au muncit, a mers foarte bine treaba în anii 90 și 2001, 2, 3, 4, până 2008, după 2008 încă a început să scadă. Și oamenii nu mai puteau s-au deschis foarte multe marketuri, supermarketuri. Multe din import. Oamenii, legumicultorii, n-au putut să ajungă cu marfa acolo și văzând că anul ăsta n-am putut să vând. Anul viitor am redus un pic suprafața, până s-a redus de tot. Și de vreo 3 ani, așa să spun, 2-3 ani, au început să se deschidă foarte multe platforme industriale și au reieșit din aceste locuri de muncă și au venit foarte mulți angajatori în zonele astea, că suntem foarte aproape de București, și au recrutat și au angajat aproape tot tineretul din localitate. Nu vorbesc numai de la Maia, Adâncata, Rădulești. Sunt microbuze care duc oamenii la locurile de muncă și li s-a părut tinerilor, acum nu vorbesc de tinerii de 18-20 de ani, tinerii familiști care au totuși 35-45 de ani, deci foarte puțin, mai sunt câteva familii care mai cultivă și trăiesc din legumicultură la solarii. Dar așa în câmp deschis nu mai pot să vorbesc cu același drag. Făceam conferințe, invitam producători de semințe, invitam producători de pesticide, de tot felul, și oamenii erau interesați și da, a fost o comună frumoasă din punctul ăsta de vedere. Acum... Da, să sperăm că va relua această frumusețe, această activitate, agricultura, pomicultura, legumicultura, sunt niște activități frumoase, se lucrează normal în natură. Dacă se gândește cineva să investească în sere, în câmp deschis, să facă, dom'le, găsește aici muncă, oamenii, mână de lucru calificată. Se găsesc terenuri agricole de vânzare aici? Terenuri agricole nu prea se mai găsesc de vânzare, că avem foarte multe asociații în față de localitatea învecinată de Rădulești, unde este decât o singură asociație. Noi avem vreo 4-5 asociații și este o vânătoare de terenuri. Dar cine să lucreze terenurile oamenilor? Da, acum apare un teren de vânzare, ei fac acolo o licitație, da, adică nu se mai găsesc. Primăria nu dispune de terenuri și este păcat că la momentul ăla, atunci, în 90, nu s-a păstrat și pentru primărie. Sau da, s-a făcut ceva retrocedări, s-a făcut ceva în proprietării. Ar fi trebuit măcar 10 hectare compacte să fie undeva. Că mă gândesc, domnule, dacă vine cineva, un investitor, să facă o fabrică de, cum se spunea, domnule, fabrică de legume, fabrică de conserve, fabrică de... Toată lumea vorbește de legume. Da, dar primăria n-are unde să le ofere. Un spațiu. Domnule Marian Zanfir, vreau să aducem în prim plan telespectatorilor, pentru că suntem televiziune națională, frumusețile locurilor din România. Așa cum spuneam, la Maia sunt peisaje deosebite, o natură binecuvântată și poate, nu știu, fiind foarte aproape, poate o să renunțați la aglomerația din București și o să vă mutați aici sau o să vă cumpărați o casă de vacanță. Am avut o familie de ingineri, constructori, care din păcate s-au dus pe rând și le-a rămas acolo casa, moștenesc copii, care au măsurat la un moment dat aerul, concentrația de ozon din atmosferă. Aerul are aceleași calități cu aerul de la Sinaia, domnule, la Maia aici. Suntem pe o colină. Am remarcat și eu că este un aer curat când am venit, o liniște deosebită. Eu cred că putem să venim aici ca și turiști. Ia spuneți-mi, cum trăiți pe aici, prin localitatea Maia? Așa. Pe jumate bine, pe jumate rău. De ce e rău? E, nu prea bine, că e cu sărăciile astea acum, ce să facem? Cunoașteți pe domnul primar, pe Zanfir? Nu, pe cum, am lucrat împreună, pe la agricultură, pe la grădini, cum, sigur. E băiat bun? Foarte bun, foarte cum să cade, ce să mai, n-am ce... Bagă în seamă pe oameni pe aici, vorbește cu dumneavoastră? Frumos, da.
îmi place de el. Vorbește cu cetățenii? Ba da. Cunoaște problemele oamenilor pe aici? Sigur, le cunoaște. Nu știu dacă aproximativ total, dar le cunoaște. Se bucură de încrederea dumneavoastră a cetățenilor pe aici? Se bucură. Sigur că se bucură. Mie îmi place de el ca primar și vreau să merg în continuare. Emisiunea noastră este legată de administrația publică din localitate. Sunteți mult... Administrația publică din localitate, eu de la primărie. din serviciile de la primărie sunt foarte mulțumit. Eu sunt pensionar și de când tot mă duc la București și vin în Maia, s-a făcut. Străzile s-au pietruit, în fiecare an s-au nivelat și Am văzut că aveți apă și canal. apă și canal este, într-adevăr. S-a făcut bine. Domnul primar Zanfir e băiat de treabă, vă cunoaște problemele, vine, stă de vorbă cu dumneavoastră. Domnul Marian? Da, este. Întotdeauna când mă duc să plătesc impozitul în fiecare an și asta, respector și asta, am avut probleme când am făcut taxa de succesiune și asta m-a ajutat, m-a îndrumat. Domnul, păi și faceți asta, duceți-vă asta, faceți. A fost E lucru mare în ziua de azi ca cineva să-ți deschidă drumul, să-ți deschidă capul, să spună ce să faci. Da, domnul Marian întotdeauna nu a fost omul acela care să închidă ușa, să spună am probleme. A spus, domne, duceți-vă acolo, rezolvați acolo, duceți-vă la... Asta la dispoziția cetățenilor, un lucru foarte bun. Da, a fost și este în continuare. Ce ați apreciat la dânsul în mod deosebit? Adică ce calități ar avea? Calități și asta să îndrume oamenii, să-i ajute și să se ocupe de primărie și toate treburile gospodării care sunt în comuna Maia. Doamnă, ce se întâmplă pe la dumneavoastră prin localitate pe aici? Ce mesaj ați avea pentru guvernanță? Ce mesaje să avem? Să-și dea interesul ca lumea de noi. Știți ceva de asfalt? Asfalt vine pe aici pe stradă, pe la dumneavoastră? Văd că apă și canal. Vorba este băgate, dar nu... Dar nu este gropi. Da. Păi uite, domnul primar ne-a zis în emisiune că acum s-a pregătit, având niște probleme cu licitația, de aia s-a întârziat, acum trebuie să rezolve, să se pună și asfaltul pe stradă. Da, dar dacă nu-i dă și lui domnul primar nimeni ajutor, nu poate să facă nici el singur. Adică cine să-i dea ajutor? Ce-i dă sus? Guvernanții. Păi, Facă proiecte. Normal, să facă acolo să-l ajute și pe el. Da? Asta e întrebarea. E băiat de treabă primarul. Este, da? Este. Vine pe la dumneavoastră, pe aici, vă întreabă dacă aveți probleme sau când vă ceți dumneavoastră pe Dacă la primărie. avem probleme, ne ducem și pe mine chiar m-a rezolvat. Ce problemă? Problema cu pensia. Am avut cuponul lui soțul și după 7 ani de zile, cum e vorba, n-am mai știut unde am pus cuponul. Și el a zis, când m-a văzut amărâtă și necăjită în magazin, mi-a spus, lasă că uite, eu plec la Slobozia și eu te rezolv. Și m-a rezolvat. Dumneavoastră ce părere aveți de domnul Zanfir? Foarte bun. Domnul primarul Zanfir Marian. De ce să ne certăm unii cu alții? Noi nu suntem oamenii să ne certăm, nu. Indiferent care ar fi, să fie omul cu capul pe umeri, să-ți rezolve și ție problemele, să le rezolvi și tu pe ale lui. Domnule primar Zanfir, suntem pe o baltă din localitate. Câte bălți avem în localitate? 4. O salvă de 4 bălți, foarte frumoase, fiecare cu specificul ei. Aici unde ne aflăm? Pe balta numărul 2. Văd că sunt pescari, e un loc frumos care beneficiază și de umbră. Pescarii pot sta și la umbră, să bea o bere. Este foarte frumos. Da, avem acolo o plantație de nuci pe malul Vălții. Și sâmbătă și duminica, pe lângă pescuitul care este de bază, să zic așa, interesul numărul 1 al turiștilor, să le spun, care vin în Comuna Maia, mai se fac și grătare, vin cu familia, cu copiii, se relaxează, aer curat, umbră, baltă, ce e mai frumos. Da. Aveți posibilitatea pe raza localității de cazare? În cabane? Încă nu este cineva, un tânăr care vrea să se investească, vrea să scrie un proiect pentru o pensiune turistică. În afară de aceste bălți, ce ar mai fi pentru turiști, pentru potențiali vizitatori din localitate? Noi avem și pădure. Pădure frumoasă, destinată turismului? Mare, o pădurice frumoasă, tot așa cu o baltă în mijloc. Este
Pădurea Boierească, așa îi spune, grădina Boierească, a făcut parte din grădina conacului Catargiu. Ne aflăm acum la locul de joacă, la parcul din localitate, parcul comunal, unde avem și baza sportivă, stadionul, avem și o echipă de fotbal care activează în Liga 4-a în campionatul județean Ialomița. Un parc frecventat de copii, de tineri, de părinți. Vedeți că avem aici și niște aparate pentru gimnastică și cred că este un lucru foarte bun și util pentru că am avut feedback. După această investiție a venit și feedback-ul. Aici s-a filmat și un episod din serialul Las Fierbinți. Domnule primar Zanfir Marian, încă o dată vă mulțumesc pentru această oportunitate de a vizita localitatea Maia. Așa cum începeam interviul nostru, o localitate foarte frumoasă. Am fost onorat să vă primesc astăzi în localitatea Maia, să vă prezint toate punctele strategice, punctele turistice, am vorbit despre investiții, am vorbit despre viața care s-a desfășurat și desfășoară în Comuna Maia și sunt bucuros de asemenea ca telespectatorii noastre să descopere în această emisiune, în acest reportaj, locuri pe care nu le-au știut și de ce nu îi așteptăm pe toți să ne viziteze cu mare drag. Da. Și eu mă bucur foarte mult că am venit aici, așa cum spuneam. Sunt niște arbori speciale aici unde noi încheiem emisiunea, în acest loc bogat și încărcat de istorie și de natură. Este un loc binecuvântat de Dumnezeu, avem și o biserică veche pe care o prezentăm. Este un monument de clasă A, din păcate nu am reușit să obținem fonduri europene pentru renovare. Este greu să renovezi un obiectiv din clasa monumentelor de clasă A și așteptăm, poate s-a deschis acum o licențare împreună cu preotul, paroh, poate reușim să rezolvăm și această problemă, să renovăm biserica. Dar este o frumusețe încărcată de istorie și un alt obiectiv istoric important. Da, sunt mândru să vin aici mă închin, aici particip la slujbe și de fiecare dată mă gândesc la viața din ce a fost și ce este în Comuna Maia. Da. Suntem un popor frumos, un popor cu o istorie frumoasă, bogată, avem și urmași de care suntem mândri. Sper să putem să continuăm și noi să ducem mai departe, să nu se piardă istoria și mai ales obiceiul. Da. Castelul care a făcut parte din acest ansamblu, se poate face ceva, să putea renova sau măcar... Din păcate a rămas doar la nivel de ruină. Ce ruinele se pot vizita? Ce este sub pământ. Mai nou acum, mă bucur că m-ați întrebat, este inițiativa Consiliului Județean Ialomița de a trece în patrimoniul Consiliului Județean această suprafață de teren și pentru a investi și a readuce la viață într-un fel conacul Catargiu, vestitul conac Catargiu. Știți, aici era pe drumul Moldovei și era un loc de întâlnire al mai marilor la timpurile respective. Da. Și influența Bucureștiului a fost aici, pentru că erau aproape de București. În anii precedenți, aici cred că ne aflam în Info, în anii precedenți, dacă nu greșesc. Da, până la organizarea județelor noi am aparținut de Info. Nu ați adus un mesaj de încheiere pentru telespectatori și pentru locuitorii din localitatea Maia. Încă o dată vă mulțumesc și eu că ne promovați și localitatea. Am avut ce să vizităm împreună astăzi și felicit telespectatorii dumneavoastră că urmăresc emisiunile
și aștept unul dintre telespectatorii noastre să vină într-o zi să spună: domnule, am văzut o emisiune, am venit să văd și cu mare drag o să fac ghidul și cu oricine vine din categoria telespectatorilor noastre. Vă mulțumim frumos! Și eu vă mulțumesc, la revedere!